Te invit să gătim împreună cea mai cremoasă supă de legume. Pentru început, într-o oală, o să așezăm 6 cartofi de dimensiune medie pe care i-am curățat și i-am spălat. Adăugăm 2 morcovi de dimensiune medie, o ceapă albă de dimensiune medie, un ardei gras roșu pe care l-am curățat de semințe și cotor și l-am tăiat în 4 bucăți. Mai adăugăm un cățel de usturoi, punem peste legume aproximativ 1 litru de apă, adăugăm o linguriță de sare, un praf de piper și o linguriță de delicat. Eu am folosit delicat făcut de casă. Mai adăugăm frunzele de la o legătură de pătrunjel și punem pe foc mare pentru aproximativ 30 de minute. Când legumele au fiert, le-am adăugat în blender împreună cu un polonic jumătate din zeama în care acestea au fiert și 2 linguri de smântână. Le mixăm foarte bine până când obținem o compoziție omogenă și cremoasă. Vom obține 4 porții de supă cremă. Acesta este rezultatul. Îți urez poftă bună, îți mulțumesc pentru vizionare și te invit să te abonezi la canalul meu pentru mai multe rețete.